Doamnelor și domnilor, un tragic accident a avut loc în această dimineață pe DN72A. Încă o dată. Doamnelor și domnilor, un tragic accident s-a petrecut în această dimineață pe DN72A. Se pare că un cărucior de Tesco marca Baby Proof s-a izbit și a lovit frontal un cărucior de Sainsbury marca fără Baby. La fața locului s-au adunat poliția, pompierii, dar și descarcerarea, pentru că se pare că o pulpă de pui a rămas în fiarele contorsionate. Puiul în fiare.